Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. De data aceasta avem ceva mai special pentru că cineva chiar mi-a făcut o hartă de Minecraft și acel cineva este o persoană, să zicem, ceva mai specială pentru că este un copil care m-a înjurat la fiecare episod. Nu știu dacă v-ați uitat în comentarii să vedeți, dar este un copil, Alex, care m-a înjurat în fiecare episod și mi-a dat mesaj și pe Instagram cu înjurături. Mi-a dat mesaj și pe Instagram că mi-a făcut această mapă. Mi-a dat linkul să o descarc și o să jucăm în acest episod să vedem ce mi-a făcut acest copil. Este în premieră, deci vă jur că nu am mai jucat această mapă. Nu uitați și voi să apăsați butonul de like, să strângem 20 de like-uri, pentru că este o chestie, o premieră pe acest canal să jucăm mape făcute de un hater, să zicem așa, un hater mai mic, pentru că este un copil. Da, eu vă las cu episodul, acesta este un intro făcut în altă zi, eu vă las cu episodul și v-am pupat. Hai să intrăm să vedem ce mi-a făcut tipul ăsta. Ok, suntem... Bă, atât mișto. Bine ai venit, ok, deci știe cu de-astea. Scrie ceva aici. Mergi la primul nivel, dar nu mai scrie nimic pe aici, adică doar atât. Ok, bine v-am găsit, fraților, la un episod ceva mai special. Cred că v-am zis și în intro despre ce este vorba. Și hai să trecem la primul nivel, că văd că nu mai scrie nimic pe aici. M-ar fi teleportat, ok, deci avem aici un dropper și un parkour. What the fuck? O să dau eu zoom pe la editare. Ok, nu contează. Două opțiuni ca să treci mai departe. 1 dropper, 2 parkour. O să-i de 4 blocuri sau să sari într-o gaură. O să ale parkour pentru că sunt foarte bun la parkour pe Minecraft. Parkour, ok, nice. Fără să știe un buton în spatele tău care te duce la nivelul următor. What the fuck? Deci vă jur, chiar vreau să fac parkour înapoi să... În spatele meu aici, what the fuck, prostule. What the fuck, oh mai dau o dată. What the fuck, nici măcar nu merge, bă, what the fuck, bă, ce schema, mă, omule. Ce-ți fac parkour iarăși. Mă, omule, că nu mi iese din nou din prima, ok, nice. Ăsta merge măcar? Ok, merge, nice. Hai să vedem dacă e ceva în spatele nostru. Bun. Ce scrie aici? Dia o dată de manivelă și uite pe partea cealaltă, auzi, cred că dai o dată de manivelă. Ok. What the fuck, bro, nu cred așa ceva, mă. Eu nu pot să arăt asta pe filmare, bă. Bro, dar nu pot să arăt asta pe filmare. O să arăt o secundă ca să nu mă înjurați pe urmă. Și oare asta are numele meu. Fuck, tot repede. Ceva în spate, nu. Deci, ok, să mergem mai departe. Să vedem dacă e regele parcurului, fa asta din prima. Ok, sunt niște sărituri de 3 blocuri foarte easy. Dacă o să cad aici, sunt cel mai noob copil din România, frate. What the fuck? Omule. Nu, stați. Fuck! Holy shit, bro! Bă, frate, nu puteai să pun un spawn point aici? What the fuck, dude? Ok, avem aici un spawn point. Oh, doamne. A trebuit să o fac de 17 ori. Ce e asta? What the fuck? Fix aici avem un diamond, un spawn point, frate, pe bune. Jos. În lavă. Ok. Oh, nice. Nu scrie nimic pe astea. Nu. Pe care 9 ani, nu știu. Nimic în spate. Fugi până la aia roșie în 3 secunde. Încă o probă și gata. Spunem un timer aici. 1, 2, 3 și gata, băieți. Braco, sper că ți-a plăcut. De unde știai cum arată skin-ul meu, nu pot să-mi dau seama. Asta a fost mapa, bănuiesc. Foarte scurtă. Totuși făcută de un hater. Bine, apreciez efortul totuși. Bine, un efort foarte, foarte mare, ce pot să spun. Îi mulțumesc că mi-a făcut această hartă și te rog să nu mă mai înjuri în comentarii și pe Instagram că ești mic și nu prea ai voie să faci așa ceva. Da, în fine, sper că v-a plăcut acest episod, nu uitați, cum am zis și la început, să strângem 20 de like-uri, băieți, dacă v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare, subscribe.
Să dai subscribe, domnule Polc. Ce prost e oaia aia.